Bună copii, vă spun un bun venit la colțul cu povești! Cum s-a răzbunat Willie Jackson? Fața lui Willie Jackson era roșie și furioasă, în timp ce intra alergând în casă într-o după-amiază. Mama s-a uitat la băiatul ei și l-a întrebat de ce e supărat. Jimmy mi-a furat bilele de sticlă și nu mi le mai dă înapoi, i-a spus Willie. Și o să-i o plătesc eu! Pentru câteva secunde mama nu a spus nimic. Apoi a rostit încet. Sper că te gândești bine. Răzbunarea ta poate fi la fel de rea ca fapta lui Jimmy. Mult mai bine ar fi să pui o grămadă de cărbuni aprinși pe capul lui. Willie aproape că și-ar fi dorit să poată pune niște cărbuni aprinși de adevăratele pe capul lui Jimmy. Aceasta l-ar fi învățat lecția. Dar el știa la ce se referea mama. El învățase acele versete despre cărbuni aprinși din Proverbe 25, 21 și 22. Ele spun că Iisus îi va răsplăti pe cei care sunt buni cu dușmanilor. Chiar și așa, Willie tot dorea să se răzbune. Ceea ce a făcut Jimmy era greșit, iar Willie își dorea bilele de sticlă înapoi. Tot restul după amiezii s-a gândit cum să se răzbune. Iar în acea seară, în timp ce Willie se pregătea de culcare, încă plămâia. Când a venit timpul pentru rugăciune, mama a îngenunchiat lângă el. N-ai vrea să spui rugăciunea Tatăl nostru în seara aceasta? A sugerat ea. Willie memorase această frumoasă rugăciune, iar mama l-a învățat să se gândească la însemnătatea cuvintelor. Dar în seara aceea nu se putea gândi la însemnătatea primelor cuvinte. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele tău, vie împărăția ta, facă-se voia ta precum în cer și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și... Deodată Willie s-a oprit. S-a gândit la cuvintele care urmau. Mama a așteptat. Nu ai vrea să continui? A întrebat ea. Nu pot, i-a spus Willie. De ce nu? A întrebat mama. Pentru că nu l-am iertat pe Jimmy și dacă nu-l iert pe Jimmy, Iisus nu mă poate ierta nici pe mine când fac lucruri rele. Mama încă aștepta. Știa că Willie se hotăra ce să facă. În cele din urmă, el a tras o gură mare de aer în piept și a spus cuvintele ce urmau. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Restul rugăciunii a fost ușor. Willie s-a băgat în pat, simțămintele sale de mânie dispăruseră și curând a adormit. Când Willie s-a trezit în ziua următoare, a început să se gândească cum să adune cărbuni aprinși pe capul lui Jimmy. Voia să facă așa cum i-ar fi plăcut lui Isus, deci s-a hotărât să-i spună lui Jimmy că nu mai era supărat și că poate păstra bilele de sticlă. Mama a zâmbit când i-a spus planul. Știa că Willie fusese ispitit să fie ca Satana în loc să aleagă să fie ca Iisus. Dar Willie a făcut alegerea corectă, iar Iisus îl va ajuta să exerseze cum să folosească cărbunii aprinși în loc de răzbunare. Nu e întotdeauna ușor să faci ce s-a hotărât Willie, nu-i așa? Noi, în firea noastră, vrem să ne răzbunăm când cineva ne-a făcut ceva rău, dar o cât suntem de fericiți când îl lăsăm pe Iisus să ne ajute să-L ascultăm pe El. Fiți binecuvântați! Domnul cu voi!